Boul și broasca. Un bou păștea liniștit iarba de pe malul unui iaz. Când era sete, se apropia de iaz și bea apă. Stăpânul aducea zilnic la păscut pe malul iazului. Când oamenii îl vedeau, exclamau de fiecare dată: ce animal frumos! Asta și datorită hranei, paște iarba asta grasă și bea apa asta limpede. Azi așa, mâine așa, iar broaștele de pe mal stăteau, priveau și vorbeau între ele: vreau și eu să fiu ca el, orocăi un broscoi de pe mal. Nu ai cum, spuse o broscuță mai mică. Găsesc eu o cale, ripostă broscoiul, că doar aici se hrănește și el. Broscoiul își puse în minte că și el va deveni așa de mare cât un bou, să-l admire și pe el lumea. Începu să se umfle și, într-adevăr, cu fiecare aer tras în piept, se umfla și mai mult. În curând obosi. E de ajuns? Le întrebă cu speranță pe privitoarele care îl urmăreau. Nu, mai bine lasă-te pe cumași, spuse broscuța cea mică. Ele știau cât de mare este un bou și dădeau numai din cap dezaprobator. Dar acum e suficient? Întrebă iar broscoiul. Nu este de ajuns, mai trebuie puțin. Broscoiul, doritor de faimă, se umflă și mai mult, și mai mult, până când se sparse ca un balon. Vai, eu i-am spus să renunțe, spuse broscuța cea mică. Nu te pierde cu firea, spuse o broască mai bătrână. Fiecare trebuie să știe când să se oprească. Vorba proverbului: nu te întinde mai mult decât îți este plapuma.